Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. La baza pachetului avem 8-ul de spade, turnul și moartea. Da? Uite, aici e o transformare puternică pe care eu o văd. Poate să fie și o oarecare ceartă, poate să fie și o oarecare izbucnire a unei persoane. Și ce mai văd aici poate să fie, uite, și cineva care e cumva mai dur, da? Poate să fie vorba și despre o persoană care își face tot felul de gânduri, poate să fie vorba și despre o persoană care izbucnește, da? Într-un mod ciudat. Și de asemenea mai văd aici un oarecare blocaj, da? Poate e cineva care are ceva de spus și tot a ținut în el sau în ea și acum, știu eu, exprimă. Apoi avem 5-ul de spade în plan personal, deci e ca o nedreptate pe care fie tu o simți, fie poate să fie și un personaj aici care profită de o anumită situație în care se află. Dar mai văd aici și un fel de ceartă, da? Parcă e cineva care, nu știu, își urmărește interesul și apoi pleacă. E cineva care cumva nu joacă corect în toată situația aceasta. Iar apoi avem 8-ul de bâte. Ce văd aici e multă comunicare, da? Multă comunicare, poate să fie vorba și despre faptul că cineva aici e foarte grăbit. Uite, unii poate primiți un mesaj, un apel telefonic de la o persoană importantă. Pentru alții pot fi niște discuții aici care se spun sau care au loc și care clarifică foarte rapid o anumită situație. Hai să vedem. 5-ul de spade. Văduva și excursia. Da? Deci poate să fie și o discuție ciudată legată de o călătorie a cuiva. Sau poate să fie vorba și despre o discuție ciudată legată de o persoană care, nu știu, poate e undeva la drum. Sau e vorba de o călătorie a cuiva. Aici niște vești fulger care vin și care țin de un blocaj. Da? E un blocaj legat de o relație, de o colaborare. E un blocaj legat de ideea de căsătorie sau ideea de relație stabilă. Și avem un bărbat brunet, da? Un bărbat mai tânăr. Avem speranță și retragere. E cineva aici care, nu știu, e ca și cum vrea să se retragă, vrea să plece. Poate e cineva care amână un anumit lucru. Deci e vorba de un bărbat mai tânăr, brunet, în special, care, nu știu, parcă ar avea niște probleme în sfera aceasta de relaționare sau în relația cu cineva. Pot fi și niște vești care țin de bani, pe de altă parte. Hai să vedem. Avem 7 de monede. Pentru partea ta profesională, ce văd aici sunt niște bani pe care îi poți primi. Da? Sau poate să fie și o discuție importantă pe care o ai aici, legată de o moștenire, legată de un împrumut, legată de o așteptare mai mare, dar mai văd aici că e ca și cum ești într-o perioadă în care te concentrezi foarte mult și pe trecutul tău. Apoi avem lumea. Deci uite aici, din punct de vedere profesional, eu văd un răspuns pozitiv, o eliberare. Poate să fie vorba despre un adevăr, poate să fie vorba despre o veste extraordinar de mare care apare. De asemenea, pentru unii poate așteptați o veste de la drum lung sau poate așteptați o veste în legătură cu un proiect. Dacă se finalizează, dacă se aprobă, da? Și aici răspunsul e pozitiv cu lumea și mai poate să fie și un moment aici din punct de vedere profesional în care ți se poate arăta un eveniment care să-ți arate cum că pe acolo e drumul, da? Dacă nu știi ce să alegi, sau știu eu, dacă aștepți de mult timp ceva. E ca și cum ai fost aici într-o așteptare foarte mare, doar că acum e momentul să primești ceea ce tu ai așteptat. Hai să vedem 7 de monede ce spune.
Și avem aici așa o discuție în contradictoriu. Adică e o situație aici complicată care dăinuie de foarte mult timp. O femeie brunetă, da? Deci e ceva legat de o femeie cu părul închis la culoare sau e ceva aici legat de o persoană stabilă. Apoi avem absență și scrisoare. Cineva aici care, știu eu, evită să dea un mesaj sau cineva care evită să acționeze, cineva care evită să comunice. Omul legii, jucătorii și pensionarul. Uite, unii poate, nu știu, primiți o veste de la o instituție de stat sau primiți o veste în legătură cu ceva vechi, repet, ceva ce acum se coace, ceva ce acum se finalizează, da? E pe sfârșit. E ca și cum se închide gura cuiva în toată povestea asta. Și avem împăcare. Da? Deci, poate știu eu, e un moment în care dai la pace cu cineva. Surpriza, ermitul, ok, și pajul de spade, o legătură cu zodia Fecioară. Surpriza are o legătură cu o persoană aici care, uite, e foarte... sigură pe ea. Nu știu, e o persoană mai retrasă, este o persoană care îi place să stea, să studieze, să analizeze lucrurile. Este vorba și despre o persoană care se concentrează foarte mult și pe ideea de tăcere. Poate să fie vorba despre o persoană care e specialistă pe un anumit domeniu sau o persoană care e foarte smerită. Da? Este o persoană foarte înțeleaptă. Dar e cineva, nu știu, care îți poate adresa o invitație sau îți poate da o veste. Și avem o capcană. Surpriza poate avea legătură cu o capcană pe care cineva ți-o întinde. Și avem iubire, da, și militarul. Deci, aici, pentru unii dintre voi, uite, poate să fie vorba și despre o persoană care e ca și cum ar avea niște probleme în dragoste. Nu știu, e o persoană care mai mult gândește, e o persoană ceva mai dură, da? Și e ca și cum spune că are probleme. Poate e cineva care se simte că e retras, că e lăsat în urmă. Și avem protectorul. Da? Surpriza are legătură și cu o persoană care te protejează. Și avem inconstanță. O femeie blondă avem aici cu părul deschis la culoare. Ei, surpriza, uite, poate avea legătură și cu cineva care se retrage, da? Cineva care, știu eu, tace, cineva care își vede cumva de atribuțiile sale. Pentru unii, nu știu, poate aveți vreo prietenă sau aveți pe cineva care, uite, e posibil să vă dezvălui aici, care are niște probleme în plan sentimental. Da? E și cineva care, știu eu, se simte, nu știu, neiubit, neapreciat, nu se simte în largul său. Hai să vedem ce spune acest oracol. Da? Ce cu personajul ăsta aici foarte curios și foarte retras. E o persoană care se îngrijorează foarte tare, da? Fie în legătură cu tine, fie în legătură cu o situație anume.
Și apoi avem așa, îndrăgostiții și o curte, o casă importantă. Da? Deci poate cineva care se îngrijorează în legătură cu dragostea ta, în legătură cu viața ta privată. Și ce mai văd aici? Uite, avem așa. Judecata, o persoană oficială și bani neașteptați. Surpriza, uite, poate avea legătură totuși și cu niște bani pe care îi primești, cu o propunere, dar e ceva, nu știu, care, repet, fie ține de o persoană mai matură, fie ține de cineva care cumva poate are probleme în dragoste și atunci se concentrează mult pe partea profesională. Pentru alții, poate chiar surpriza vine din partea aceasta de profesie. Și avem schimbare. Da? Poate are legătură cu cineva care își schimbă radical părerea. Pentru unii simt aici că parcă apare o oportunitate atunci când vă așteptați mai puțin, care, uite, mai ales dacă ești femeie, te poate pune, știu eu, într-un apogeu al vieții tale, că știu cum devii ca o doamnă privilegiată, devii ca o femeie sigură pe tine, devii o femeie suspusă, respectată, apreciată. Și avem așa, copil și boală. Da? Deci poate pentru unii, știu eu, să fie vorba și despre cineva care se comportă într-un mod mai imatur. Mai văd, bineînțeles, și o persoană ușor disperată în legătură cu o schimbare bruscă din punct de vedere financiar. Bun, hai să vedem ce mesaj are oracolul în plus. Avem grâne, fertilitate, resurse, restricție, opresiune. Uite, surpriza, nu știu, poate avea legătură cu un blocaj legat de ideea de resurse, legat de ideea de bani. Uite, poate să fie și o veste, repet, care vine de undeva de sus. Adică, nu știu, de la un șef sau de la o persoană importantă din viața ta privată, da? Din familia ta, din cercul de prieteni. Mai vreau un mesaj. Avem inel, devoțiune, fidelitate, eternitate, numere. Nu știu, e vorba despre ceva ce cumva așa trebuie să se întâmple, da? Cumva după muncă și răsplată, așa simt eu să vă transmit. Dar, repet, pentru alții surpriza, uite, poate avea legătură și cu ideea aceasta de cifre. Na. Bun. Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Oh, și avem așa un final cu intrigi între femei. Da? Deci ceva se finalizează, doar că e cu niște discuții în contradictoriu. O veste bună. Da? Este o veste bună pe care o primești. Și care, nu știu, poate să facă liniște și pace. O bucurie mică și lacrimi.
pagubă, pierdere și o bucurie mare. Nu știu, aici poate să fie, nu știu, ca un fel de sacrificiu, ca un fel de retragere a cuiva, ca un fel de purificare. Bucurie de departe, bani puțini și supărare. Deci are legătură, uite, și cu o persoană de la drum lung care e supărată sau care are niște probleme. Și repet, aici eu cred că e ceva legat de un personaj care e mai viclean din fire și care cumva se arată. Da? Cam vezi cine e bun, cine nu e bun. Posibil chiar sfatul ăsta pe care îl primești să te ajute enorm de mult. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.